Salutare și bine ați revenit pe canal! Astăzi vreau să vă arăt cum am făcut o gentuță din bumbac. M-am inspirat din videoul ăsta de pe YouTube, o să las linkul în descriere și am modificat-o puțin pentru că voiam să fie buzunarele diferite. Avem aici toate piesele componente, materialul negru este un tercot de bumbac, iar materialul de la interior este un poplin. Deci ăsta este corpul principal, am marcat aici curbura care urmează să fie la colțurile astea de jos, este marcată cu cretă. Bucata asta care va uni cele două părți principale și vine pe lateral. Pe fiecare bucată exterioară voi avea și un mic buzunar și de asemenea și buzunare la interior. Ca să pot să păstrez aceeași rază la toate bucățile, mi-am tăiat un template dintr-un carton ceva mai gros. Pentru că nu mă pot abține și uneori trebuie să complic lucrurile mai mult decât este necesar, am ales ca pe bucata din față să pun niște vipușcă. Vipușca este o bandă bie cu un șnur în mijloc. E un detaliu tare drăguț, doar că este destul de greu de asamblat. Mă rog, nu neapărat greu, doar că necesită ceva mai multă atenție. Bun, am prins-o aici cu clipsuri peste tot și m-am folosit de piciorușul pentru fermoar ascuns de la mașina de cusut ca să pot merge cât mai aproape de margine cu acul. După ce am cusut la exterior, deci prima dată se coase, așa am văzut la persoanele mai experimentate decât mine, că prima dată se coase de o bucată și ulterior atașez și dublura sau căptușala. Am tăiat excesul, după care am întors toată bucata asta pe față și am mers să o calc. După ce am călcat-o, am crestat aici toate zonele astea unde există cusătură curbată, să se relaxeze materialul și să stea mult mai bine atunci când o întorce înapoi pe față. Folosind piciorușul normal de la mașina de cusut, am făcut o cusătură la margine ca să stea rezerva pe loc la interior. Asta plus că mi se pare că se vede ceva mai drăguț atunci când e o cusătură din asta decorativă. M-am ocupat apoi de buzunarele exterioare și ca să formez tivul ăla drăguț, am folosit cusătura numărul 13, care este la fel o cusătură decorativă. Am făcut apoi buzunarele interioare, am lăsat acolo un mic spațiu ca să le pot întoarce pe față și le-am atașat de fiecare bucată de la interior. Am cusut apoi fiecare buzunar exterior. Prima dată am lăsat bucățile dreptunghiulare exact cum erau și după ce am făcut cusătura, am decupat excesul acolo la colțuri, pentru că e mult mai ușor să potrivești o bucată cu colțuri drepte decât una cu colțuri rotunde. Apoi am folosit o grămadă de clipsuri și de bolduri ca să prind bucata aia care vine pe centru. Iar apoi când am cusut am avut mare grijă aici unde vine zona asta curbată să nu cumva să se facă vreo cută. Nu că ar fi până la urmă o problemă majoră, doar că se vede mult mai bine atunci când materialul este cusut mai drept. Ce am învățat și eu din altă parte este că atunci când ai o zonă din asta curbată de cusut, nu urmărești materialul care este înaintea acului. Deci tot ce contează să fie drept este materialul care vine fix sub picioruș în momentul respectiv. Deci dacă e nevoie, ridici piciorușul, aranjezi materialul acolo, astfel încât să nu obții cute pe cât posibil, după care îl pui înapoi și coși fără probleme. Verificam aici să mă asigur că totul e cusut cum trebuie. Acolo se văd niște cute, dar după ce am călcat, am aburit bine de tot, s-au dus cutele alea, nu se mai văd. Am încercat aici să folosesc, o riglă din asta pentru călcat, nu știu, e dintr-un material de plastic aparent rezistent la fierul de călcat, dar mi s-a părut mie că nu se potrivea zona aia curbată cu forma riglei, așa că până la urmă am dat-o la o parte și am călcat bine de tot, toată cusătura asta. Până la urmă am întors pe toate părțile pe suportul ăsta pe care l-am și chiar m-am folosit și de bucata aia îngustă ca să pot ajunge cu fierul foarte bine pe cusătură. Cu două bolduri am prins clapeta asta cu care o să închidă geanta ca să nu o prind în timp ce cos următoarea bucată. Deci asta este a doua bucată exterioară. Am cusut-o aici la fel, cu mare grijă, la zona aia curbată. După care am crestat din nou toate cusăturile curbate. Tot timpul când avem curbură, ori la interior, ori la exterior, materialul trebuie crestat ca să se poată relaxa și să avem o curbă cât mai lină. Am întors apoi geanta pe față și am verificat toate detaliile, să mă asigur că totul vine acolo unde trebuie. După care am fixat bareta.
Am prins-o aici cu niște clipsuri ca să nu vină în calea acului și toată bucata de la exterior, deci tot ce e din materialul principal, l-am introdus în căptușală, în partea care vine la interior. Asta de la interior e același procedeu, nu l-am mai filmat încă o dată, că nu are niciun sens, dar are fix aceleași componente. Bun, și le-am fixat aici, fiecare m-am asigurat să vină cusătură pe cusătură, ca să nu am decalaje, și am folosit o cusătură simplă dreaptă ca să fixez peste tot. De menționat că am lăsat o bucată necusută în căptușală, ca să pot întoarce, se vede aici, ca să pot întoarce toată gentuța pe față. După asta m-am chinuit ceva ca să fixez bucățile astea, să fixez baretele pe părțile laterale. Am vrut să fie o cusătură în formă de X ca să fie mult mai rezistentă, deși nu o să fie nimic foarte greu în gentuța asta, dar nu știu, așa am văzut la altele și m-am gândit să fac și eu. Bucata asta care a rămas la interior, am încheiat-o la mașină, rapid, cusătură dreaptă, nimic complicat. Am pus câteva bolduri aici ca să pot fixa căptușala în interior și să pot aburi bine toată geanta. N-am vrut să se ridice materialul ăla și să calc cumva vreo cută. După care am făcut aici o cusătură de aplatizare la margine ca să nu iasă căptușala în exterior. Tot ce a rămas de făcut a fost să montez o capsă. Am ales o capsă de plastic pentru că n-am vrut să montez din aia de metal, n-am vrut să găuresc materialul foarte mult și asta de plastic are un țâmburuș care intră fără să fii nevoit să tai materialul, pur și simplu intră printre fibrele materialului și apoi când o prins cu cleștele ăla doar se aplatizează bucata de plastic. La final am șters toate urmele de cretă, deși oricum urmează să o bag la spălat, așa că nu contează prea mult. Bun, și așa arată gentuța la final. Mi se pare tare drăguță, e un model foarte simplu și este și foarte ușor de făcut. Eu doar am văzut video-ul ăsta pe YouTube și am zis, hai să încerc să fac și una. Are două buzunare la exterior, unul în față, unul în spate, iar la interior, la fel, buzunar, față, spate. Gentuța este destul de încăpătoare, buzunarele astea exterioare țin un telefon fără nicio problemă, deci încape la fix, iar la interior îți încap câteva agende, telefonul, eventual și un portofel mai subțirel, așa. Aici e tivul ăla decorativ, de care vorbeam mai devreme, numărul 13 la mașina mea de cusut, și asta este cusătura de fixare pentru baretă. Asta e tot pentru videoul de astăzi, sper că v-am inspirat să vă faceți și voi una. Ne revedem la următorul video.